Hai, dar v-am zis odată, dar mi s-a șters tot. Da, mi s-a șters cum am găsit diamante, cum am găsit, cum mi-am făcut armura, cum am bătut moș 3. De ce mi s-a stricat? Nu mai pot. Deci, eu, în loc să pun pauză, am apăsat pe ăla de șterge. Am vrut să pun pauză, să închid videoclipul și am apăsat pe ăla de șterge. Și așa, ieșise 52 și am 52 de minute. Și am apăsat pe ăla de șterge. Dacă nu știți, eu filmez pe pumnul ăsta. Pe ăsta? Am apăsat aici. Și mi s-a șters. Am făcut un minut. Nu e foarte mult, dar nu știu, niște trestii. Aici nu merge. Așa. Acum să aud de chiar așa de prost în pereții ăștia în Italia. Iar sunt în Italia. Să aude desenele de sus de la copii. De urlă. Mor. Cu vecinii ăștia. Ia uite, să uită la... Ce să uit? Nu știu la ce să uităm. Copilașilor... Oh, mamă, ce de asta? Copilașilor, știți un pic duș. Da, deci eu... Copil. Are clasă copilul. Să nu scuzați desenele care s-au pe fundal. Vreau să astăzi o să facem ceva interesant. Deci, întrebarea asta. Avem piatră multă. Crafting table. Și lemn care o să tai cu efficiency 4. Așa, și ce trebuie să fac? Să vin aici și să fac ceva. Nu. Uite, de asta. Mergem și niște de asta. Așa, bine, deci așa. Mai merge. Am ceva. Vine noaptea, dar și nu dai set acum. Dacă vă întrebați, eu mă văd pe telefon și cam greu. Gata, am făcut și noi zi comanda. Eu zic că o să mergem să bătem dragonul. După ce fac construcția, mergem, căutăm enderpearl-uri. Enderman, unde ești? Bă, Endermane? Pa, nu știu unde e Endermanul ăla. Uite-l. Pa, dar de ce ți pare Endermanul ăsta? Nu mai zic. Vino să te bați dacă ești un adevărat luptător. Două perle! Bine! Mai am vreo 2 pe chest. 2, 4, nu știu cum mai. 4 mi se pare. Da, mai am 4 pe chest. Bătem dragonul lejer. Deci, să spunem ce am bățit. Deci, eu am dat să fac 2. Nu mă încoa dacă ai curaj și vrei să te lupți cu mine. Hai vină încoa, deci mă șmecher. Deci șmecherul nu mai are curaj? N-are. Da.
Dar de ce dispar Endermenii ăștia? Haide să ne bătem. Dacă aveți curaj, Endermenilor. Voi de la joc, să nu mai lăsați Endermenii așa, să-i faceți să mă atace. Că nu pot să-l fac să mă atace. Adică eu am dat în el, mi-am făcut. Mie îmi trebuie perle. Și el dacă dispare așa, nu pot să-l... Am dreptate? Am dreptate, eu așa zic. Trebuie mult lemn. Nu chiar mult, dar îmi trebuie. Dacă vă întrebați de ce și frunze, e cam psil. Am psil, și înfizese 4 și smite-ul cât? 5. Sau V, cu scris cu de-alea romane. Așa. Cât am până acum? Iau, zice, vorbește femeia aia. Hai că o să revin eu când o să tai mult lemn. Am cules, tăiat 64 de lemn. Ce e asta? Nu dăm câte știu. Eu zic ce zice fetița aia, mama. Așa. Am revenit. Uite băbuțe. Ia vezi băbuțe că nici eu nu prea am carne. Am luat T3. Deci ar trebui să am 6 cărnițe. Dacă nu 8. Așa, mergem. Opa, cum am sărit. Să facem niște scări. Deci am greșit eu cu asta. Cu piatră, m-am uitat pe idee. Nu trebuie să facem multe scări, sau? Da, trebuie să facem. Ba, nu trebuie să facem scări, nu. Deci, sus vreau să fac aici. Deci, de aici ar fac. Așa. Pe TikTok vă aștept acolo să facem suma de 200, suntem aproape de suma de 230 de urmăritori, faceți noi acolo, 230. Să mă încurajez și familie cu un follow. Șase. Fac aici 2, 3, 4, 5, 7. Zic 1, 2. Fac așa. Așa. Ba nu-mi trebuie, de fac așa. Îmi trebuie și niște scări, da. Cum am văzut pe filmare. Așa. Dacă vă întrebați ce o să fac, o să fac un de la de Enchanted Table. Am văzut modelul la pisica Miau. Să faceți și la ea. Să spuneți că e din partea mea. Așa. Și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nu știu cum să fac. Cred că mi-am dat seama. Așa. Nu. Am picat. Dacă vă arăt eu ce idee aș vrea. What? Lag. Deci, așa vreau eu. Deci, nu uite,
E bine? Așa. Așa, știți? Fac unde ăsta așa împrejur. Lamele alea să le mut acolo. Făcute acolo. Asta nu merge. E bun, e bine. Bine. Să-și fac uite așa. Fac un prânz. Ce-ți fac? Oricum, astea nu rămâne ca model. Cum ar fi fost? Așa. Nu, până aici. Nu? Da, dacă te văd așa. Nu e bine. Drăg. Care jos. Ei, pun asta. Opa, hai să nu pic eu jos. Ba, și fix ce ziceam. Dăm un site de unde. Asta a ieșit bine. Nu. Așa. Acum. Bam. Să bagem și de așa. Nu. Din nou. Ba, dar de ce nu merge niciodată? Niciodată nu merge. Nu nicio. Da, n-am făcut bine. Am făcut bine cum am dus. De ce pic? What? Cum pic? Și l-a făcut Minecraft-ul. Lor de râs. Că nici nu știu cum să mă duc. Eram pe shift. Cum am picat? Eu nu știu cum, dar uite, sunt pe shift. Dacă pic, nu e bine. S-a pus? Nu s-a pus. De ce? Uite, acolo s-a pus. Bam. Vino cu. Acum punem uite așa. Nu. M-am pus și până. Cine a pus asta aici? Până aici. Aici. Așa. La fix. Lemnul.
Mai batem noi alt dragon. Nu mai batem alt. Mai stau azi băteam noi e mai greu cu ideea. De mai multă viață. De câte știu eu. Poate nu știu bine. Las că mai așteaptă și dragonul. Uite, nu prea merge. Trebuie, uite, așa. Sub. Da. Nu merge. Ce merge, merge, ce nu merge, nu merge. Nu mai am. Da, te pun asta. Un bloc. Și pisica mea a făcut la fel. Așa. Acum ăla de lemn. Și avem de așa. Nu s-a pus? Nu s-a pus. Nu merge. Nu merge. Nu merge. Nu multe, doar mai îmi trebuiau. Cred că am făcut 3 crafting table. Fapt. Acum facem scări. Sper să iasă frumos. Am avut eu Minecraft-ul acum 10 ani, dacă mă întrebați, eu 11 ani. Am. Aproape nu mai am. Eu la 2 luni mă jucam Minecraft. Îmi plăcea foarte mult. De atunci, dar acum. Și nici chiar la 2 luni, dar deci eu am 11 ani, cred că fac 8 ani. Deci nu exista, uite, câți de nu existau. Nu existau. Cât, acum 10 ani, acum 8 ani, nu era pământ. Pământ, și de-abia ce era lansat atunci? Lansase nisipul și dărtul. Gata. Nisip și dărt. Unde e? Nu l-am luat, nu l-am luat. Nisip, dărt, trestie. Atâta. Nu era nimic wow. Și o de unde e mai pus? Aici. Ia, să vede? Frumos. Nu-i place? Mai ieșit. Mă, ramele astea trebuie mutate de aici. Dar eu dacă le mut, nu știu. Știu eu cum.
Să uite pe berezi. Jos, titani. Tinere titani. Da. Mie chiar nu vine să mă cer cu oamenii ăștia. Da, nu vine că sunt cei mai... Lasă copilul să se uite. Nu mai fac. Îi lasă-mi bani. Ca și sora mea poate să se facă alții. I-am scos și la... Eu nu știu să pun aici. Hai, lasă așa. Dar nici nu cred că aici are loc pe aici. Yes. Îi te pun o scară. Dar sare peste asta pe scară. Și peste bloc sare. Uite așa. 2. Este lavă. De acolo. Ca un fel de grea. Opa, pe ce am apăsat? Nu vreau să apăs. Uite așa. Așa vreau să vezi. Deci că e munte. O să ne culcăm și noi. Ce zi? Nu. Noi m-am culcat de mult. A fost ceasul 9 și 24. Mă filmăm de 21 de minute și nu prea am făcut nimic. Așa. Hai să mai punem și noi așa aici. Niște nisip. Ce vreau să fac? Să găsesc niște ciupercuțe. Niște ciupercuțe și să le plantez la aici. Da, hai să căutăm niște copaci de nouă de... Ha. Vedem cum găsim. Hop. Aici peninsula e ceva? Nu. Peninsula nu e... Da, trebuia să-mi iau așa, să bătem și zero. Am uitat. Eu vreau să fie videoclip. Opa, era spică la. Da, la mă, n-am prins. Uite, nu e pe aici, într-un ban de la găsim. Mamă, câte lavă. E grob astea de lavă sunt. Mergem peste asta, am să sar. Au. Bă, mă lovește slime. Ce să crezi? Că mă lasă slime în lavă. Bă, slime, lasă-mă în pace. Nu mă băga în lavă. Da, de ce mă bagi, mă, tu în lavă mereu? Pleacă de aici. O să-mi pun un de la păsare. Nu bei. Lasă, că nu mă să vezi. Lasă-mă în pace. Ești mare, ești frumos, dar lasă-mă în pace. Ce vrei de la mine? Mama, că sunteți mai mult. Sunt aici. Ha, mai fi până să lavă și sunt. Mă omoară un ochi. Nu mă omoară. Vede că mă omoară. Hopa. Hai că nu vineți cu mine. Hai. Ce să caut? Atunci chiar că mai de... Erbe și eu, mama, era să pică la... Cum nu m-am picat? Ce?
luat foc, dar cum am luat, nu mă întrebați. Au. Hai, o să revin eu când o să găsesc și eu un baiu. Uitați ce am găsit aici. Ce mă văd niște scheletoni. Bă, scheletronilor. Bă, dar nu pot să dau în ei. Vă vine să credeți că mă omoară scheleții. Pleacă. Cel mai mob enervant decât scheletele nu e nimic. Ha, meu. Mamă, și un ghest. Pleacă. Nu am viață. M-a dat și ăsta. Mor. Am murit. Da. La. Ce credeți că mă las eu? Până am luat niște copăcei. Am dărâmat niște de aia și ghiciți ce? Am găsit acolo. Deci, găsisem ceva la 12, zic că ne-am. Și am început să sparg am avut eu târnă cu siltaci. Mi l-am făcut eu. Așa. Știți? Și bine mi s-a întâmplat. Mi s-a... Deci eu luam de ăsta. Doar de ăsta ce-o fi. Și mi s-a... Deci și-am luat foarte mulți pumișori. Și de aia roșii și de aia. Deci într-un stec am făcut de la 12 de amândouă și la ce roșii și alb. Am făcut un stec. Vă vine să credeți? Și nu exagerez. Deci 1, 2, 3. Voi, ce filme vă place? N-am să întreb și mă dă așa. Îmi place așa. Iubiri secrete. Îmi place. Hai că mi-au plăcut, numai. Hai că îmi plac și acum, dar s-au dus. Au fost în 2015. 15. E unul cu Armando. Dar nu cred că-l știți, dar un film cu Don Barasanela. Și cam atât. Și Sacrificiu. Sacrificiu mi-a plăcut foarte mult. Și îmi place Sacrificiu, că mai e. Cred că mi-ajung 5 copaci, dar până și ăștia. De ăștia. Pe aici mai punem și niște de ăștia. Pe aici mai punem niște de ăștia. Așa, știți. Așa, și acum. Un stec, două stecuri, 3 stecuri. Mamă, cât bag mai, nu merge. Dar, mama, asta s-a făcut. Știți că vreau să zic că nu se face. Da, așa nu se face. Da, sunt înghesuiți rău. Da.
o să fac ăștia aici nici pui, măi. Cum se cheamă ăștia? Uite așa. Trebuie să iau topor. Da. Ei, și ceva? Ce se face, se face. Cine nu... Nu. Cine nu vrea, nu vrea. Uite, ăștia merge unul lângă altul. Cine vrea, vrea. Cine nu... Nu vrea. Alea, nu vrea. Uite, ăștia sunt mai pretențioși. Și ăștia, dar nu ca ăia. Uite ăștia, cât dai. Ce te lua asta? Dar să fie. E mai pretențios. De nu merge greu. Trebuie să adun niște de-ăștia roșii. A, da, am eu. Așa. Așa. Mai ne-a rămas un step de... De la brută. Și aș vrea să fac unul mare. Uite aici. Hai să ne uităm. 3, 1, 2, 3, 4. Atât. Atât de mare vreau să-l fac. Iar să uită la desene copilul ăla de sus. Să faci așa ceva? Nu cred. Voi credeți că să face un dita copacul în toți ăștia? Eu nu prea cred. Dacă m-ar fi. Da. Ia. Hop. O să face. Hop. Ăla nu se face mai mult ca sigur. Uite. Știți care nu se face? Uite asta. Sau? Asta nu se... Au! Hopa! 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 Nu mai baterie multă. Dar mai postăm. Nu mult, dar mai postăm. Au. Mai facem așa cum ar veni niște dealuri. De mai mult de astea? Da, dar mai am... Dar... Știi? Ce da? Bă, n-ai pui. Pleacă, bă. Bă, piticane. Nu ai voie pe uscat. Clar. Deci 1, 2, 3. 1, 2. Tot așa. Ia, facem unul de asta. Poate ne iese unul gigantic.
Uitați cum a ieșit acesta. Mamă, dar asta nu se face. Bă, nu pornești? Mi-am să cred că nu merge cu ăștia. Nu merg. Uitați. Da. Ei, lasă așa, plantați-să ciuperci. Nu pun așa, ciuperci pe aici. Îmi mergi un pic pe creative. Opa. Îmi intra la market eu. Dar nu vreau. În 1, 2, 3, da. Pregătiți. Wow, ce frumos. Să vede. Foarte mișto. Foarte mișto. Foarte mișto. Avem așa lângă casă. Uite. Da, avem copaci, dar să vede mai puțin. Că sunt mai puțini. Așa. Uite-te-l pe ăsta. Uitați-l pe regele nostru. Bambuță. Regele în bambuță. Dăm și noi pe survival. Bun, și cam asta a fost acest episod. Eu sunt Antonio și vă aștept pe data viitoare. Pa! Pe TikTok să nu uitați! Și like-ul unde îl vreți tu. Voi. Pa!